Bună ziua tuturor! Motivul pentru care v-am invitat astăzi aici este ca, în primul rând, în conformitate cu prevederile hotărârii de Consiliu Local numărul 153 din 31 iulie, să premiem rezultatele deosebite care au avut loc la concursurile naționale, vorba de evaluarea națională. Avem trei elevi din Roman care au obținut nota maximă și profităm de începerea de an școlar, în primul rând pentru a-i felicita, a le ura mult succes în acest nou drum pe care au pornit viața de licean, care, din punctul meu de vedere, reprezintă, cred eu, perioada cea mai frumoasă din viața de elev și, cred eu, chiar mai frumoasă chiar decât viața de student, chiar dacă și viața de student are particularitățile și frumusețea ei. Să aveți mult succes, să continuați pe același drum pe care ați început, să fiți un exemplu pentru comunitatea noastră și, de ce nu, la sfârșitul clasei a 12-a, să ne revedem din nou pentru a vă premia de această dată în calitate de absolvenți cu media 10 a examenului de bacalaureat. Îmi doresc și mi-aș dori foarte mult acest lucru, ceea ce ar însemna o continuitate a activității voastre și sunt convins că acest lucru ar putea fi posibil cunoscându-vă și capacitățile pe care le aveți. De aceea am să vă înmânez, așa cum spuneam, în urma unui proiect de hotărâre de Consiliul Local, s-a luat decizia primirii voastre cu suma de câte 1000 de lei fiecare. De aceea am spus să profităm de începutul de an școlar pentru a efectua această premiere. De aceea am să vă invit unul câte unul și să primiți acest premiu din partea noastră. Aș invita un primul sau hai să mergem în ordine alfabetică, Bărtoi Teodor Ioan. Felicitări! Mulțumesc! Mulțumesc! Rumezescu Ioana Dinca. Mi-aș dori să îi revedem, sigur, alături și de alți elevi și cu ocazia unor concursuri și olimpiade școlare care urmează să se desfășoare în acest an școlar și nu numai.